Uite, încă un car cu boi. Pua, ce noroc. Ce tare. Bună ziua. Salutare tuturor și bun venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Dan. Astăzi am avut câteva ore libere și am ieșit la o tură de vreo 280 de kilometri și destul de virajată, după cum zice Calimoto. E aplicația după care merg. Sper să fie frumos. Oricum e frumos să mergi cu motocicleta. Acum sunt 26 de grade, conform cu temperatura din bord. E perfect pentru călărit motociclete. Mă aștept să fie mai cald mai târziu, dar sunt pregătit. Să-i dăm drumul. Am reușit într-un final să fac setup-ul de motovlog. Sunt foarte bucuros că am reușit asta. Astăzi, deci, o să vă și vorbesc. Este prima dată. Mă rog, am mai încercat odată, dar nu prea mi-a plăcut cum am plasat microfonul și a fost destul de mult zgomot de vânt din cauza asta. Am mai umblat un pic la el și acum sper să fie mult mai bine. Suntem după seaca de pădure, în drum spre Vânju Mare. Bate vântul de mori, dar e super, super frumos. Drumurile astea prin pădure virajate sunt demențiale. Cum venea camionul ăsta. Dacă ne întâlneam în curbă, nu știu ce să zic. Îl făceam praf. Tare. Mergea și așa pe ambele benzi. Beton. Te mai păzește și Dumnezeu, nu? Ce să-i faci? Asta e. Ia uite și tu pe unde mă bagă. Sunt într-un sat, nu știu, dar mi-a zis să o iau pe ulița asta. E o surpriză bună, doar că nu mă așteptam. Asta fiind totuși definiția surprizei, nu? Teoretic ar trebui să ieșim iar la asfalt. Ia să vedem. Ia uite. Ia uite. Nu? Ia uite ce frumos. Hai. De asta îmi place Calimoto, că îți oferă și astfel de surprize și chiar pune un zâmbet pe față, așa. Un fel de uaa, ce tare. Nu mă așteptam că dacă o iau pe aici, ies aici, e așa mișto. Uite, chiar și drumulețul ăsta, cât de mult verde și frumos e pe lângă.
Da, e închis pe unde trebuie să mergem. Hai să vedem. Foarte mișto. Aoleu. Trebuie să trec prin apă. Incredibil. Nu cred că am curaj. Ia să vedem. Ar fi prima mea trecere prin apă ever. Nici n-am curaj să mă apropii cu motocicleta decât dacă e piatră de desubt. Cum o fi să mergi prin noroiul ăsta? Mamă, Doamne ajută! Ok. M-am hotărât să trec. Sper să nu regret. E prima dată. O să o iau încet. Încet de tot. Ia uite bă ce simplu e. Hai bă ce ai. Super tare. Adventure de adventure, cum ar veni. Ce mișto. Mi se pare super tare. N-am făcut niciun curs de off-road. Eram îngrozit să trec prin apă cu motocicleta, căci că dacă o scap și trage apă, poțești nu știu ce. Așa că mă bucur super mult. Da, spuneam că îmi place Calimoto super mult. Tocmai din cauza asta am cumpărat aplicația. Trebuia stânga aici. Să întoarcem și să facem stânga, pentru că de ce nu? Am cumpărat aplicația tocmai de asta, că îți oferă o opțiune să ajungi din punctul A în punctul B pe o variantă super twisty. Ceea ce mi se pare mega wow. Dacă o plătești, îți dă și... aici, dreapta. Îți dă și... ia să vedem. Super tare. Dacă o plătești, îți dă și hărțile off-road. Scuzați-mă, nu hărțile off-road, hărțile offline am vrut să zic. Și mi se pare super mișto pentru când ieși din țară, poți să ți le downloadezi, n-ai nicio treabă. Mamă, ce aventuros e pe aici. Incredibil. Tot mai multă iarbă. Cât de tare. Cât de tare. Mă mănâncă și câinii. Noroc că am cizmele mari. Și dacă mă înhață, n-are ce să-mi facă. Își rupe dinții. Deci foarte tare, frate. Cum te bagă pe niște ulițe super strâmte și cu pământ așa nebătătorit. Da, ziceam că ai hărțile offline. Deci poți oricând să faci un traseu în cerc, de exemplu, super twisty, și să ajungi prin locuri pe care nu le-ai mai văzut niciodată. În plus îți arată pe hartă cu albastru toate drumurile pe care ai mers vreodată, de când ai cont și până în prezent, cum ar veni. Și asta e super mișto, pentru că poți să vezi cu ușurință toate locurile prin care n-ai fost și să plănuiești plimbări acolo. Ceea ce e mega mișto.
Drumul ăsta pare foarte, foarte, foarte nou. Pare că tocmai ce l-au făcut. Este de-a dreptul pustiu. Nu e absolut nimeni pe el. N-a trecut absolut nimeni. E o minunăție. Poți să mergi oricât de tare. Avem de urcat dealul ăsta mare din față. Ia uitați-vă și voi cum face iarba asta. Zici că face valuri de la vânt. Incredibil. Hai să vedem cum o să fie cu dealul. Nu o să-l urcăm pe aici, pe de-a dreptul. Văd că drumul principal face stânga. Sper să fie ok. Am cauciucuri noi, Michelin Anaki Adventure. Doar ce le-am pus, cred că am 500 de kilometri pe ele. Deci ar trebui să fie bine. Pietriș. Simplu. De-a dreptul simplu. Foai, cât de frumos. Și mirosul e minunat. Pământ cu iarbă, cu, nu știu, miros de pomi, de animale, de... Dacă ați crescut la țară acum 30 de ani, poate 30 și ați umblat pe câmpuri, atunci cred că știți. Fua. Ascult muzică în cască și acum a început Romica Puceanu. Șaraiman și Șaraiman. Dar merge cu decorul. Mega tare. Deci drumul ăla de off-road pe care am fost, la un moment dat s-a transformat în asfalt. Foarte frumos, relativ părăsit. Și cumva am ieșit la Strehaia. Nu știu cum. Așa că fix acum am ieșit din Strehaia și îi dăm mai departe.
Mai am 160 și ceva de kilometri din tura pe care mi-am propus-o. Acum sunt pe drumul spre Gura Șușiței, dacă am reținut bine. Am făcut stânga pe un drum comunal care iarăși este asfaltat și destul de bun. Uitați-vă și voi ce frumusețe. Mergem către... Să închid că bate vântul. Mergem către o localitate care se numește Borăscu. Și din nou este un drum virajat și strâmt și necirculat și bunicel. O minunăție. Am ajuns la Turceni și facem stânga către combinat. Cred că deseori când sunt puse restricții de astea, ele sunt pentru circulația mașinilor mari și a autoturismelor. Cred că motocicletele se pot strecura pe oriunde. Dar iată că m-am înșelat. Da, nasol. Bună ziua! Am pus navigația cu tura pe pauză pentru că cred că am văzut un loc bun unde aș putea să iau o pauză să mănânc. Mi s-a făcut foame și am trecut aici peste o apă, nu știu exact peste care. E și o cale ferată. Sper că drumul ăsta să treacă pe sub calea ferată și să ajungă la apă. Mi s-a părut foarte mișto de luat pauză și de mâncat acolo un pic. Mi-am luat niște foietaje cu mine, că nu știam cum o să fie și cât de mult o să dureze. Și uite că pare că am făcut foarte bine. Ia să vedem pe aici. Ce mișto. Hai la apă. Cred că pe aici. Oare? Ia să vedem. Cred că e mai ușor fără mănușă. Da, domne, da, aici. Hai. Mamă, sper să nu mințe roata pe aici.
Am un kit de reparație la mine, dar n-aș vrea să o înțep, că e nouă. Da, am ajuns sus cumva. Aș fi preferat să ajung chiar pe margine jos aici, uite cum e plaja asta. Bine, n-aș fi intrat în nisipul ăla, dar da, nu prea îmi place. Întoarcem și vedem. O să mâncăm fix aici și suntem și lângă apă. E un loc foarte bun de camping. După ce am mâncat pe malul râului, în locul ăla super frumos, am continuat mai departe pe drumul ăsta. E un drum județean, nu știu cât, 600 nu știu cât. Merg spre Casa Memorială Tudor Vladimirescu. Sunt curios cât de evident o să fie semnul, sper să nu o ratez. Dar dacă e deschis și e mișto, mă opresc să o vizitez, n-am mai fost niciodată. Din păcate, casa lui Tudor Vladimirescu era în dreapta, iar drumul duce în stânga. Pentru că trebuie să ajung totuși undeva diseară și n-am cum să lipsesc, nu o să mă mai abat de la traseu.
Așa că îi dau înainte. Drumul ăsta nu e foarte prost, dar nu e nici chiar ca în Palmă. Am mai fost pe el de 2 ori. E frumos. Și care are vreo 12 km. Nu știu dacă fix porțiunea asta fără asfalt are chiar 12. Cred că are mult mai puțin. Teoretic nu e nevoie să stai în picioare pe bucata asta. Se poate face și din șa. Doar că e foarte incomod, te zdruncină de... se amestecă gândurile. Un car cu boi! Ce mișto! De când am mai văzut un car cu boi, de anul trecut. Ia uite, tare. De asta îmi place România. Cred că în Germania, în Finlanda, la capul nord nu vezi așa ceva. Uite, încă un car cu boi. Pua, ce noroc. Ce tare. Bună ziua. Da, acum am ieșit de pe porțiunea de off-road de adineauri și într-adevăr a avut vreo 4 km din cei 12 pe care trebuie să-i stau pe drumul ăsta. Da, a fost super mișto. Pentru că n-a fost ușor, pentru că am văzut care cu boi 2, uite-l și pe al 3-lea. Incredibil, ce mă bucur. Grigorescu, nu? A desenat, a pictat carul cu boi. Și uite că atâția ani mai târziu încă sunt prin satele românești și prin patria asta. Deci cumva am ieșit la Hurezani, în Gorj, și apoi am făcut dreapta. Am intrat apoi pe drumul ăsta și cred că acum fac stânga și o să traversez dealurile astea pe un drum comunal. Sper să nu fie foarte greu, în sensul că să nu fie off-road greu. Sper să fie mișto. Cred că am mai fost, nu sunt sigur. Dar o să vă arăt și vouă. Da. Ia uite că e asfaltat. Puh, ce tare, bă, băiatule. Bă, băiatule, bă, ce tare, bă. Deschid și viziera ca să-mi fie răcorică. Ce mișto.
că m-am îndrăgostit, cred că da, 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 și sunt tare fericit, bate, bate inima, da, da. Uitați-vă și voi ce drumuri mișto. Să-i dai cu motorul pe piatră cubică, pe drumuri lăturalnice, adventure, ce să vrei mai mult de atât. Să-ți cânte Pepe cum s-a îndrăgostit el. Ce e mai beton de atât, ziceți voi. Acum sunt pe la Amărăști, am intrat deja în județul Dolj, înapoi, mă apropii de casă, merg cumva spre sud. Cred că au trecut în total vreo 5 ore față de 6 și jumătate cât zicea Calimoto că o să dureze tura asta. În afară de un loc unde era în lucru drumul, la capul dealului acolo, și n-am putut să fac bucata aia care cred că era de off-road și mi-ar fi plăcut să o fac între capul dealului și Aninoasa, dar nu sunt sigur. În rest a fost o tură super mega mișto. Îmi place tare, tare, tare mult. Și până acum și mi-a plăcut. Sper că o să vă placă și vouă filmul ăsta. Dacă vă place și vouă, lăsați-mi un like sau un dislike dacă vreți voi. Puteți să și share-uiți video, faceți și subscribe și vă mulțumesc tare mult.